Fabia. Fabia. Unduchi? Vedeți că și-ca? Sa sigaretta de asta, mă, dai, fumate de vii. Da, mă, dici. Atai să mică, da, atunci să vii. Sai că mă. Vezi că... Mai dăm asta, mă, du. Mă dă, mă, dighi. Minescă, bu. Mă dă, că-i, mă dă. Da, mă da. Mă dă. Puta. Nix. Pentru că... Lasă. Miriște, mă. Das, man. Du-te. Auzi, nada, go. Nada, aqui está, mano. Anda gosto, hã? Vai dar. Basta mi debut, unde că mai naște, andavant cu. Badaște. Amana de stamina saba, snobișcă modernistă chita, pornografiști chita, mă. Casti batacu! Peter Savilla, Jörgi Lavanda, Jürgen Teller, Eddie Suleiman, Wolfgang Tillmans, Andreo Buenafuente, Agustin Fernandez, Malio, Joan Michael Oliver, Alaska, Gary Bazanen, Joaquin Reyes, the Clayton Brothers.